غانما شرفانه. Bună dragilor! Bine v-am găsit sau v-am regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin și iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, având, hai să recunosc, o obsesie către latura Middle Eastern. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu și de ce nu să distribuiți videoclipurile mele prietenilor dumneavoastră, prietenelor, în general persoanelor interesate de acest subiect. Eu acum când filmez suntem luni 9 decembrie și da, eu și cu Fuego ce suntem cu Bradul, dar apropo, dacă, nu știu, pe perioada videoclipului o să vă deranjeze la ochi, mai pe românește, treaba aceasta, luminițele și așa mai departe, lăsați-mă în secțiunea comentarii ca să știu data viitoare, eventual să închid luminițele sau văd eu cum filmez. Bun, my scent of the day, astăzi, luni, când nici măcar iarba nu crește pentru că e luni, este un parfum despre care nu v-am vorbit momentan, dar care mi-l doream foarte mult pentru că eu pur și simplu ador Instant Crush de la Mancera. Și când spun că l-ador, a se vedea cât a rămas din 120 de mililitri. Da? Iubesc acest parfum, l-am purtat și vara și primăvara și toamna și iarna și da, nu încercați să-l purtați vara, dar eu sunt Ana. Și am tot avut sticle full size, parfumuri inspirate, mai mult sau mai puțin. E drept, Casa Mancera nu este acea nișă exagerat de scumpă, din contră este genul de nișă extrem, extrem de accesibilă. Dar, am găsit acel parfum care, cum se spune pe TikTok, este spot on. Vine de la Arabiat Prestige și da, am venit cu tot cu cutie ca să vedeți și prezentarea și se numește Ishatar Amber Vanilla. Și da, nu vi-l întorc pentru că reflectă absolut totul în el. Este în cantitate de, țineți-vă bine, 110 milimetri, 110 mililitri sau cum îmi place mie să spun, full size plus un decant. Aceasta este sticluța, prezentarea, da, nu ai ce să spui, nu ai ce să-i ceri, nu ai ce să comentezi, nu absolut nimic. Sticluța și ea te duce cu gândul către Instant Crush, categoric, și când spun că este spot on, este spot on. De la aromă, și hai ca să nu-mi sară în cap alte persoane sau anumite persoane, hai să spunem că este 99,99% identic Instant Crush de la Mancera. Dar, nu în ultimul rând, ce m-a surprins pe mine, plăcut, sunt performanțele. Treaba asta este o bestie, treaba asta este un monstru. Are longevitate, are proiecție, are siaj, are absolut tot ce îți vei putea dori vreodată. Și da, exact cum v-am spus, Instant Crush de la Mancera nu este acel parfum scump, însă fiind luna decembrie, eu mă știu pe mine câți bani sparg în decembrie și dacă sunteți la fel ca mine și vreți, nu știu, să cadorisiți cuiva sau, da, ceva, știți că acea persoană iubește Instant Crush de la Mancera, Ishatar Amber Vanilla de la Arabiat Prestige Safe Blind Buy. Doar dacă iubește acel parfum, da? Acea vanilie ambrată, lemnoasă, fiind de tot pudrată, treaba aceea, șofranul acela, da, este top. Veți avea link în bara de descrieri pentru contul meu de Insta, contul meu de Facebook, contul meu de TikTok, grupul meu de Facebook Frag Family și pentru absolut toate parfumurile despre care vom vorbi astăzi. Toate le puteți găsi în România
strict la Dubai Collection, unde, da, Roche25 va aduce 10% discount. Le puteți găsi doar pe site-ul lor, toate parfumurile Arabiat Prestige în România, Dubai Collection distribuitor oficial. Ce vreau eu să zic? Dacă nu sunteți din România, dubaicollection.eu sau arabianscent.net, la fel, Roche25 funcționează și acolo tot pentru 10% discount. Și dacă mă urmăriți pe contul meu de Instagram, cred că ați văzut că undeva săptămâna trecută, pentru că da, am lipsit ceva din peisaj și îmi cer scuze, să rămână mult tuturor celor ce mi-au scris și m-au întrebat: hei, ești bine, de ce nu mai postezi? Săptămâna trecută a fost atât ziua mea de naștere cât și onomastica juniorului meu și a fost un haos. A fost un haos total. Bine, în general luna decembrie la mine e cu și despre haos, dar să nu divagăm. Vă spuneam că dacă mă urmăriți pe contul meu de Instagram, ați văzut că am primit un pachet de PR, un colet de PR de la Arabiat Prestige. Și da, mă emoționez pentru că dacă sunteți de ceva timp alături de mine, ați văzut că eu deja am multicele parfumuri de la casa Arabiat Prestige sau My Perfumes. Da? Arabiat Prestige și My Perfumes sunt surori, dacă doriți. Ei bine, ei m-au contactat pe Instagram, mi-au scris și vă dați seama că n-am putut fi decât mai mult decât emoționată și fericită. Și ce am avut eu în colet sunt 5 parfumuri pe care eu deja le am. 3 dintre ele le am de 4 luni, iar 2 dintre ele sunt ceva mai recente. Și pentru că am primit acest colet și pentru că le am de ceva timp, da, și le-am purtat și le-am despicat în patru și așa mai departe, astăzi vă voi prezenta ceea ce mi-au trimis ei și totodată, pentru faptul că eu le aveam deja, mă repet, vă pot face și recenzia lor. Și avem așa, gama cu mosc, cum îmi place mie să spun, și anume Cranberry Musk și Blueberry Musk. Sunt acele parfumuri care, dacă sunteți în treaba asta cu parfumuri, iubiți parfumurile și consumați mult content de genul, cu siguranță le-ați văzut peste tot pe YouTube, TikTok și așa mai departe, Instagram, peste tot. Sunt omniprezente. Dar, pe lângă acelea, am primit o cutie pe care vreau să o păstrez, nu mă întrebați ce o să pun în ea, dar vreau să o păstrez pentru că vine în culoarea mea preferată și anume Arabiat Prestige by My Perfumes, cutie ce conține colecția Naila și anume, am dărâmat instant crash-ul, dar nu mai contează, și anume avem Naila Suede, Naila în mijloc și Naila Vaniel. Bun, o să vă inserez notele pe ecran pentru fiecare dintre parfumuri. De asemenea, o să vă inserez și videoclipurile cu unboxing și primele impresii. Iar, haideți să începem cu ce să încep eu? Hai să încep cu Blueberry Musk, pentru că Blueberry Musk a fost acel, și da, o să vă prezint parfumul meu, pentru că primind aceste parfumuri, eu avându-le deja, o să-mi opresc eu unul, că am nevoie de backup și mare parte vor pleca către persoane dragi mie pe post de cadou de Crăciun. Ei bine, Blueberry Musk vine în această sticluță. Este în cantitate de 100 de mililitri, iar sticluța, nu știu, pentru mine este divină. Pentru mine nu este nimic prea mult. Toate detaliile acestea, pietricica aceasta de aici, nu știu, îmi place. Și pe acesta l-am din vară, de acum 4 luni în urmă, l-am purtat și pe timpul verii, l-am purtat și de când a venit frigul și tot ce vă pot spune,
haideți ca să vedeți și atomizorul, este faptul că dacă vă doreați acel parfum cu mure, acel parfum cu mure extrem de natural redate, ei bine, Blueberry Musk este alegerea potrivită. De la prima pulverizare, atât Blueberry Musk, cât și Cranberry Musk, cât și întreaga colecție Naila și în general, de fapt la toate parfumurile de la casa Arabiat Prestige pe care le am, la prima pulverizare nu resimți acel iz de alcool. Îmi cer scuze, însă a sunat telefonul și era ceva urgent și a trebuit să răspund. Vă spuneam faptul că încă de la prima pulverizare, la parfumurile casei Arabiat Prestige, nu resimți izul acela de alcool, nu resimți absolut nimic sintetic. Este o chestie care, da, m-a dat pe spate la propriu și la figurat și da, de aceea pur și simplu mi s-a pus pata, cum spun eu, pe această casă. Dar revenind strict la Blueberry Musk este acel parfum unisex în opinia mea, dacă sunteți domni și iubiți acordul de mure din parfumuri, nu vă deranjează nici acea adiere de trandafir, pentru că da, în momentul de față, cel puțin acum pe vreme rece, trandafirul de aici se resimte, adică eu una îl resimt ceva mai bine. Cu siguranță este acel parfum total unisex. Este genul acela de fructat curat, dacă are sens, pe care îl poți purta oriunde și oricând. Nu deranjează, exact cum vă spuneam eu în alte videoclipuri, nu este prea mult pentru job, nu este prea puțin pentru seară, poate fi cu ușurință, nu știu, acel parfum semnătură, de ce nu, dacă iubiți parfumurile fructate. Și dacă în vară, da, dacă pe timpul verii, pentru mine Blueberry Musk era acea înghețată de mure și vanilie, nu știu, de ce spun eu că poate fi parfum semnătură? Dacă în vară l-am putut purta, nu m-a deranjat nici pe mine, nici pe cei din jur. În momentul de față, pe vreme rece, treaba se schimbă ușor, dacă are sens, și îmi miroase, îmi dă la nas, cum spun eu, senzația aceea de tartă, nu știu, ceva comestibil, dar tot cu și despre mure. Ideea e ca să, nu știu, ca să iubești acest parfum, ideea e să iubești acordul de mure, pentru că îl întâlnești de la început până la sfârșit. Moscul de aici nu este unul de tip animalic, nu este unul de tip săpunos, zona de detergent, balsam de rufe, nici pe departe. Pentru mine este moscul acela pufos, ambrat, da? Cum îi spun eu. Ca longevitate pe pielea mea, da, pe pielea mea, acest Blueberry Musk duce undeva la 7-8 ore, proiecția spre marea mea surprindere este undeva la 3 ore, iar siajul este mediu. Pentru mine, nu știu, exact cum v-am spus, e genul de aromă fără vârstă, dacă doriți, pentru doamne și domnișoare, iar prezentarea în care vine, în opinia mea, îl duce cu succes în categoria cadouri, posibile cadouri pentru luna decembrie. Mai ales că el este destul de accesibil la preț, undeva la 130 de lei, dacă nu mă înșel, pe undeva pe acolo. Oricum v-am zis, veți avea linkurile în bara de descrieri pe site-ul celor de la Dubai Collection. Și bineînțeles, dacă adăugați și Roj 25, primiți încă 10% discount. Bun. Următorul din această gamă este Cranberry Musk. Și dacă aveam parfumurile cu fistic, dacă aveam parfumurile cu toate fructele posibile, eu cred că ne lipsea acel parfum cu merișoare. Da. Parfumuri cu merișoare nu prea am întâlnit eu. Dacă voi cunoașteți, lăsați-mi și mie în secțiunea comentarii. Acest Cranberry Musk vine în aceeași prezentare, aceleași detalii, aceeași sticluță, tot așa are această pietricică aici și da,
asta este dauna pe care eu i-am dat-o. Cranberry Musk de data aceasta este un parfum care, atomizor presurizat, Doamne Dumnezeule, nu știu. Dacă Blueberry Musk este acel parfum total unisex, ei bine, în opinia mea, Cranberry Musk este parfumul acela ce înclină latura feminină, plus că, nu știu, este genul acela de parfum prințesistic, dacă mă pot exprima așa, e genul acela de parfum pe care, nu știu, când îl porți, îți schimbă starea de spirit categoric și te transpune așa, ești acea Arabian Princess, dacă doriți, fără nici cea mai mică exagerare. Este, cum să spun eu, pe acesta nu-l pot duce către zona gurmandă, nu e ceva comestibil, nu e ceva de mâncat, dacă, da, să mă exprim mai bine, ci este ceva ce mă duce cu gândul sau mă transpune către o zonă potabilă, dacă are sens. Și da, m-ați auzit bine, pentru că este așa, cum să spun eu, are un acord sau compoziția în sine, e ceva ce mă duce cu gândul către o apă, ceva care curge. O să spuneți că am luat o razna, dar pur și simplu așa îl percep. Nu are acordul de calon, nu vorbim despre partea aceea. E, cum să spun eu, genul acela de parfum pentru clean girl estetic, cum se spune. Are ceva acord de pere, resimt aici o pară, însă, din nou, este genul acela de pară, cum să spun eu, mega zemoasă, para aceea pe care o muști și pur și simplu ți se prelinge pe mână sucul din ea. Are și o atingere de iasomie, nu este acea iasomie indolică, nu este iasomia din Alien, nu e ceva copleșitor, nu, sub nicio formă, dar este și vanilat, este și fin de tot cremos totodată și, nu știu, eu una prefer să îl port, de asta are această daună, pentru că pe timpul verii e genul de parfum must have. Îmi place și pe vreme rece, doar, cum să spun eu, în zilele acelea în care, nu știu, nu am vreo întâlnire mai importantă, nu trebuie să ajung la firmă, nu trebuie să mai fac eu cine știe ce lucruri, da? Ca parfum de zi cu zi. Dacă ești o doamnă sau o domnișoară, pentru că în continuare, pentru mine Cranberry Musk este acel parfum feminin, care ești în zona aceasta, fructat, floral fructat, da? Curată totodată, dar fără iz săpunos. Nu. Ce presimt eu cel mai bine de aici ar fi para aceea zemoasă, suculentă, o atingere de iasomie apoasă, ca să mă exprim așa, și ceva vanilie cremoasă. Dacă ești în zona aceasta, din nou, cu siguranță poate fi acel parfum semnătură. Are ceva, cum să spun eu, angelic în el totodată. Nu știu. Este parfum de prințesă, exact cum v-am spus și atunci când i-am făcut unboxing-ul și primele impresii. Bun, și din nou, ce am omis eu, la fel, la capitolul performanțe, undeva la 7-8 ore pe piele, proiecție 3 ore, psiaj din nou mediu. Asta, disclaimer pentru a nu știu câta oară, în funcție de piele plus alți factori, plus neapărat cantitatea de parfum aplicată. Și dacă aceste două parfumuri cu mosc sunt acele parfumuri ce pot fi ușor de plăcut, ușor de purtat, ușor de iubit de la prima pulverizare, haideți să schimbăm puțin macazul și să intrăm în gama Naila. Și voi începe, hai să încep cu primul pe care l-am avut eu și anume Naila. Naila cel clasic, care vine în această casetă, cutie tip casetă. Din nou, dacă aveți de făcut vreun cadou, mie mi se pare mai mult decât superb. Aici aveți notele inserate, aici este sticluța și da,
Sticluțele gamei Naila sunt desprinse din poveste pentru mine. Arată așa. Și da, nu știu cum să țin pentru că se reflectă absolut totul. Sticluța de Naila vine într-un rose gold. Nu știu, e foarte, foarte prințesistică și ea. Și pe cât de prințesistic arată în opinia mea, pe atât de prințesistic se simte. Este aroma aceea, haideți să și pulverizăm. Da? Din nou, atomizor cu presiune presurizat. Și Naila, Naila OG dacă doriți, da? Primul Naila din gamă, primul parfum. Din nou, este un parfum pe care eu l-am purtat atât pe timpul verii, cât și acum pe vreme rece. Și, din nou, vă pot spune același lucru. Este extrem de versatil. Nu sufocă, nu deranjează vara și se simte și dă bine și în vreme rece. De ce spun asta? Nu știu. Multă lume l-a asociat cu Iara de la Latafa. Iara roz. Pentru mine și pentru opinia mea și pentru percepția mea, nimic mai fals. Are o cremozitate aparte care, da, te poate duce oarecum către zona lui Iara Pink, însă aici vorbim despre cu totul altceva. Vorbim despre un milkshake, dacă doriți, de piersici cu ceva fulgi de cocos pe deasupra. Vorbim de un milkshake de piersici cu ceva fulgi de cocos pe deasupra și cu 2 bețișoare din acelea de vanilie, pentru că da, eu resimt destul de clar aici și un acord de vanilie, dar nu este parfumul acela gurmand și atât. Este fructat, gurmand, cremos, dacă are sens ceea ce spun. Este genul de parfum, exact cum v-am spus, cu iz de prințesă. Este foarte feminin și când v-am spus că resimt ceva ce mă poate duce cu gândul către fulgii de cocos, pentru mine, din nou, pentru mine, pentru gusturile mele, acest Naila nu este acel parfum cu iz tropical. Poate fi purtat cu ușurință și în vreme rece, pentru că, din nou, se întâmplă o chestie aici, la fel cum mi s-a întâmplat cu Blueberry Musk. Dacă, exact cum v-am spus, Blueberry Musk, când l-am purtat în vară, mă ducea cu gândul către acea înghețată de vanilie cu mure, iar acum, când s-a răcit afară, când s-a răcit vremea, mă duce cu gândul către o tartă cu ceva mure. Ei bine, Naila, exact cum v-am spus, în vară mă ducea cu gândul către un cocktail. Avea ceva, cum să spun eu, el în sine, parfumul în sine, combinat cu vremea de afară, dacă doriți, era ceva ce mă transpunea, mi-aducea în fața ochilor un cocktail. Ei bine, în momentul de față, exact asta am în fața ochilor. Acel milkshake cu piersici, cu ceva păstăi de vanilie, ai și ceva iz cremos, dar fiind de tot pudrat totodată, e ca și cum îți răsfeți corpul cu o cremă de corp categoria high-end și pur și simplu savurezi acel milkshake. Dar exact cum v-am spus, are și ceva ce te poate duce fiind de tot cu gândul către ceva bezele, dar are și o parte florală. Nu este acel parfum gurmand și atât. Nu, este o combinație. Este și floral, fiind de tot floral. Nu pot culege cu exactitate o floare anume de aici, însă cu siguranță are acel iz floral, are și acea parte gurmandă, are și acea parte cremoasă, dar și atingerea aceea fiind de tot pudrată. Iar la capitolul performanțe, întreaga gamă Naila, nu știu, în primul și în primul rând, am mai discutat cu anumite doamne și domnișoare. Dacă nu sunteți obișnuite cu parfumurile Middle Eastern,
În momentul în care testați pentru prima dată Naila Vaniel sau Naila Suede, s-ar putea să vă luați nose blind, cum se spune. De ce? Pentru că sunt atât de puternice de la prima pulverizare și exact cum v-am spus, nu se simte nici cel mai fin iz de alcool. Da? Aceeași poveste precum la gama cu Musk, Cranberry Musk și Blueberry Musk. Eu mi-aduc aminte foarte, foarte clar în momentul în care i-am făcut unboxing că preț de 1 minut, câteva secunde, da? Câteva secunde, 1 minut pe undeva pe acolo, pur și simplu mi-am luat nose blind. Atât sunt de puternice. Pe pielea mea, acest Naila duce, cum spun eu, undeva, țineți-vă bine, între 9 și 10 ore. Și da, vorbim de strict piele, nu haine. Pe haine durează până în momentul în care le speli. Proiecția, țineți-vă bine, undeva în jur de 4 ore, da? 4 ore. Iar siajul este unul mare, umple o încăpere, cu lejeritate. Și da, pentru mine categoric este genul de parfum de prințesă, nu știu, genul de parfum care nu l-aș putea asocia cu o anume categorie de vârstă. Nu știu, e pentru doamne, domnișoare, pentru toată lumea. Și da, exact cum v-am spus, dacă sunteți în zona aceasta floral, fructat, gurmandă, cremoasă, fiind de tot pudrată, cu siguranță Naila poate fi parfumul dumneavoastră semnătură, pentru că, nu știu, se mulează perfect în funcție de, se acomodează foarte ușor cu vremea de afară, dacă are sens ceea ce spun. Bun, următorul, hai să încep cu unul pe care îl voi deschide. Pentru că eu, da, într-adevăr, deja l-am aici. Vorbim despre Naila Vaniel, dar, credeți-mă, vine în aceeași sticluță, dar vă arăt că o să-l desigilez pe acesta. Și de ce îl desigilez? Pentru că gama Naila vine în cantitate de 80 de mililitri și chiar dacă sunt bombe, bombițe, voi știți că eu am probleme cu overspraying-ul și așa mai departe și am băut jumătate de sticlă. Da? Și de ce spun jumătate de sticlă? Pentru că poți aprinde blițul de la telefon și dacă lipești aici pe spate se vede. Doar așa poți vedea nivelul de parfum din sticlă. Dar, haideți să deschid acest Naila Vaniel ce mi l-au trimis ei. Pentru că da, am nevoie de o sticlă de backup, pentru că Naila Vaniel este așa. Uitați de ecler de la Latafa, uitați de orice altă inspirație pentru Bianco Latte de pe piață. Și da, știu că o să-mi iau extrem de mult hate pentru treaba aceasta, însă Naila Vaniel de la Arabiat Prestige, îl scoteam și nu vă arătam. Fix aceeași chestie, da? Prezentare tip casetă, din nou. Notele sunt inserate aici, parfumul este așezat aici. Naila Vaniel de la Arabiat Prestige este acea reinterpretare, dacă doriți, a ADN-ului lui Bianco Latte. Doamne Dumnezeule! Literalmente aș putea face baie. Le-am luat bine? Da, am crezut că am luat Naila prima variantă. Aș putea face baie oricând în Naila Vaniel. Dacă ești acea iubitoare a ADN-ului lui Bianco Latte, dar cum să spun eu, poate că și tu ești ca mine, în sensul că Bianco Latte ți se pare sintetic și da, o spun din nou și o voi spune mereu pentru că așa îl percep eu, așa îl resimt eu. Ți se pare sintetic. Și să spunem că ai testat ecler de la Latafa și parcă ți-a plăcut, dar și el are acel ceva. Ei bine, Naila Vaniel de la Arabiat Prestige cu siguranță te va cuceri. Este direct acel ADN. Este acel
pahar mare, uriaș, cu lapte, cu ceva caramel, multe boabe tonka, ai și acea vanilie, dar în deschidere cel puțin și până se așează el, preț de câteva minute, ce se resimte aici? Da, este un acord de iasomie. Are o adiere de iasomie, chestie care este, cum să spun eu, twistul lor personal, da? Pentru că știți că inspirațiile vin cu ceva în plus. Ei bine, Naila Vaniel este fix din filmul lui Bianco Latte, eu una îl iubesc, este numărul 1 pentru mine, este mai presus de eclair, este... Da, aș putea spune că este mai presus și decât Caramel Cascade, pentru că acolo este mai mult cu și despre caramel, pe când Naila Vaniel este, cum să spun eu, vanilia aceea cu adevărat gurmandă. E vanilia aceea lactonică, e vanilia aceea de prințesă, de doamnă, de domnișoară, de fetiță, de ce doriți dumneavoastră, pentru că multă lume iubește acela de net, de Bianco Latte, dar totodată multă lume spune, da, asta este o vanilie lactonică de doamnă, da, asta este o vanilie jucăușă, childish și așa mai departe. Pentru mine, nu știu, nu este sintetic, nu este copleșitor, nu este nimic prea mult și este beast mode. Beast mode. Este singura inspirație pentru Bianco Latte care are performanțele acestea. Și aceste performanțe le-a avut de la prima pulverizare, nu am avut probleme cu el. Din nou, nu am avut probleme cu aroma în sine, totul a fost compact, totul a fost fix cum trebuie, nimic sintetic, nimic, da? Deci categoric 10 din 10. Și din nou, dacă... mai ales că vine în această prezentare, din nou, dacă aveți de făcut vreun cadou, în opinia mea, și știți că acea doamnă sau domnișoară pur și simplu iubește, sau ați văzut-o că are eclair, sau ați văzut-o că are tiramisu caramel, dacă nu mă înșel eu, de la Zimaia, sau nu știu ce altă inspirație, dăruiți-i Naila Vaniel. Naila. Naila Vaniel de la Arabiat Prestige. Și când am spus faptul că este Beast Mode, i-am comandat unul și mamei mele, iar mama mea îl percepe doar în primele 2 ore. Apoi pur și simplu devine anosmică. Însă în jurul ei și mai ales dacă trece pe lângă mine, pur și simplu lasă dâră. Da? Deci lasă dâră. Eu fiind oversprayer sau îmi aplic parfumurile a la Dubai, am făcut greșeala să pulverizez cam mult și când am urcat în mașină cu familia mea, a trebuit să fiu dată jos și să stau fără exagerare cam 5 minute la aer să mă mai aerisez puțin. Da? Deci, atenție mare cât pulverizați. Dar exact cum v-am spus, nu știu, este pur și simplu vanilia aceea lactonică perfectă. Pentru mine este perfecțiune. Naila Vaniel și da, de aceea am avut nevoie de 2 sticle în viața mea. Naila Vaniel este vanilia lactonică perfectă. Și ultimul, dar nu cel din urmă, și de ce spun ultimul, dar nu cel din urmă, pentru că acest Naila Suede a fost parfumul meu semnătură pe data de 6 decembrie, când am împlinit 30 și... Când am împlinit și eu niște ani, da? Am purtat Naila Suede, care vine în această prezentare și pur și simplu din întreaga colecție, din întreaga gamă Naila, sticla aceasta este preferata mea pentru că da, este neagră, este, nu știu, are, pe aceasta vă pot arăta mai bine detaliile, are chestia aceasta 3D aici, nu știu, este pur și simplu divină, este, pentru mine, este acel potir de vrăjitoare, că da, am eu obsesiile mele, dar pur și simplu fix așa arată și fix așa miroase. Bine, toate 3 arată și da,
ați văzut de la brand, dar nu mai contează. Toate trei arată super, super fine. Dacă vă țineți parfumurile undeva pe o tăviță sau așa mai departe, chestie pe care eu nu o recomand, pentru că ale mele sunt în cutii sau undeva la întuneric și așa mai departe. Revenind la Naila Suede, nu știu, mi-e foarte, foarte greu, dar la sfârșit o să încerc să vă fac un top pentru aceste parfumuri. Aici parcă am pulverizat, da, aici stați că am pulverizat altceva. Dar ce bine dă. Bun, hai să pulverizez în palmă. Ei bine, Naila Suede poate fi acel parfum unisex, dacă sunteți domn și, cum să spun eu, Doamne Dumnezeule, nu vă feriți de parfumurile gurmande, da? Nu vă feriți de parfumurile gurmande, de parfumurile cu ceva subton vanilat lactonic, pentru că eu resimt și în Naila Suede vanilia aceea fiind de tot lactonică. Are și ceva, da, îmi lasă fiind de tot senzația de apă în gură, are ceva ce mă duce cu gândul către tofifi, da? Hai să spunem altfel, praline cu cremă de caramel în interior, da? Se resimte pe undeva pe acolo. Este și cremos totodată, dar cremozitatea, cum să spun eu, este vanilat lactonic cu subton cremos, dacă are sens, da? Că asta tot încercam eu să îmi pun ideile cap la cap. Iar pielea de aici, nu știu, eu recent am început să iubesc parfumurile cu acordul acesta de piele. Am luat-o de la cel mai mic nivel către cel mai mare, da? Le-am testat pe toate pe rând. Dar Naila Suede, în ciuda numelui pe care îl are, nu știu, nu vă gândiți că e acel parfum cu mega piele, dacă are sens. Chiar dacă el vine în sticluța aceasta neagră și vă poate duce cu gândul la aoleu să vezi câtă piele are în el și așa mai departe, nu, clar nu. Este, cum să spun eu, un gurmand pielos, dacă are sens, dar din nou, când aduc în discuție termenul pielos sau acordul de piele, gândiți-vă undeva la o adiere. Dar, atenție, dacă nu ați purtat sau nu ați testat niciun parfum cu acord de piele până în momentul de față, eu vă recomand în primă fază Decant din acest parfum. Încercați o mostră, găsiți la Dubai Collection, încercați o mostră. Pentru că, Doamne, cum este? Exact cum v-am spus, gusturile, percepțiile sunt total diferite. Ce îmi place mie, poate dumneavoastră vi se pare prea mult și așa mai departe. Pentru mine, acordul de piele din Naila Suede este pur și simplu la nivel de adiere. Este, dacă doriți, acel gurmand cu apucături dark, cu fine apucături întunecate, dacă mă pot exprima așa. Este senzual, este dulce, dar nu este dulcele acela copleșitor, deoarece treaba aceasta, acordul de piele de aici vine și temperează, dacă doriți, echilibrează situația. Are și un mosc care, în opinia mea, este la jumătatea, la limita dintre moscul acela ambrat și moscul acela animalic. Da? S-ar putea ca Naila Suede să fie oarecum prea mult pentru anumite persoane. Dar pentru mine categoric, nu știu, este 10 din 10, este parfumul de care eu mi-am legat ziua de naștere, aniversarea mea din acest an. Nu știu, este altceva pentru mine. Nu-l pot asemăna cu absolut nimic. Dacă primul Naila are oarecum acea cremozitate din Iara, dar să ne înțelegem, este cu totul altă poveste.
Dacă Naila Vaniel este ADN-ul de Bianco Latte bine făcut pentru mine și pentru gusturile mele, ei bine, Naila Sued nu-l pot asocia cu absolut nimic. Tind să cred că este creația lor proprie și personală a brandului. Dar da, nu știu. Pentru mine e divin. Pentru mine e divin. Și vă spuneam că să încerc să fac un top, ceea ce mi este foarte greu. Vă pot spune doar că acest Naila Sued merge de minune cu oricare din cele două. Puteți face layering Naila Sued, Naila Vaniel, Naila Sued, Naila. Credeți-mă că este bombiță. Credeți-mă că toată lumea va întoarce capul după dumneavoastră și știu că multe dintre noi, că și eu până la urma urmei m-am săturat să aud povestea asta pe TikTok. Ei bine, e reală. Da? Sunt acele parfumuri, cum să spun eu, statement, ca parfumuri de sine stătătoare, însă în momentul în care le combini, ai acaparat aerul, vei fi dată jos din mașina familiei și așa mai departe. Nu știu, pentru mine sunt 10 din 10 și da, aceste parfumuri, adică doar aceste parfumuri mi-au venit în coleț, da? Nu am primit cămile, nu am primit aur, nu am primit bani, nu sunt plătită, doar sunt dăruite, da, gifted, pentru a le recenza. Și da, credeți-mă că, nu știu, o să fac cât de curând și un top parfumuri preferate de la Arabiat Prestige / My Perfumes, pentru că v-am zis, am foarte multe. Uite că tot este sezonul său acum. Dacă nu ați testat Ariz L'Absolu, îl găsiți pe Dubai Collection, a revenit din nou în stoc. Nu știu, este acel BDK Velvetonka mega bine făcut, dacă mă pot exprima așa, plus multe altele. Hypnotic Vanilla, da, care de asemenea pentru mine, am și Divine de la Jean Paul Gaultier și nu ne înțelegem, însă Hypnotic Vanilla mi-am luat și backup la el. Nu știu, iubesc casa asta, pur și simplu o iubesc. Cu pachet de PR sau fără pachet de PR, da? Să ne înțelegem de la bun început. Bun. Dacă ați rămas alături de mine până în momentul de față, vă mulțumesc din suflet. Nu știu, lăsați-mi și mie în secțiunea comentarii dacă aveți vreunul din aceste parfumuri, dacă le-ați testat, mai ales dacă ați testat acest Ishatar Amber Vanilla, inspirația perfectă pentru Instant Crush de la Mancera. Lăsați-mi și mie impresiile dumneavoastră în secțiunea comentarii. De asemenea, exact cum v-am spus, veți avea link pentru fiecare parfum în parte, pentru contul meu de Insta, contul meu de TikTok și nu în ultimul rând grupul meu de Facebook Frec Family. Vă mulțumesc din suflet dacă ați rămas cu mine până la final. A, da, și să-mi spuneți și mie, vă rog, dacă e ok să filmez așa în continuare sau dacă vă deranjează semaforul din spatele meu. Bun, vă îmbrățișez cu mare drag, vă doresc zile minunate și mega parfumate. V-am pupat! زبان من شرف آمد